generația voastră, elevi de 10, profesor de 10, director de 10, este o onoare mare pentru noi. Și totodată avem acolo sus echipa de basket de nota 10 din județul nostru, echipa RPS-ului, care a obținut un picuț, echipa are și o denumire, Under 18, dacă am greșit, vă rog să mă corectați. Echipa de basket al RPS-ului a obținut titlul de campioană națională în cadrul campionatului național de basket care a avut loc la Ploiești. Am să încep prin a vă aplauda. Știm cu toții, înseamnă performanța în orice domeniu, da? Și la școală, și în sport, și în toate activitățile pe care noi le desfășurăm în sistemul de educație. Încă o dată vă mulțumesc, dragi băieți, pentru, și vă felicit pentru rezultatele voastre. Și sunt încântată că veți face probabil o galerie frumoasă aici și veți susține și voi colegii și elevii noștri de 10. Guvernul României a hotărât să premieze excelența, să premieze rezultatele voastre. Drept urmare, prin hotărârea de guvern 714, mă scuzați, au fost alocate premii în bani pentru viitorii studenți care obțin nota 10 la noi județ și viitorii liceeni. Este vorba de o sumă de 3.000 de lei pentru viitorii studenți și 1.000 de lei pentru viitorii liceeni. Noi vă urăm să aveți o viață frumoasă, în primul rând o viață frumoasă, atât de student cât și de licean, și să vi se realizeze absolut toate dorințele. Sunt convinsă că deja aveți un zel în viață, gândiți de acum ceea ce vreți să faceți sau cine știe ce surprize mai puteți avea. Și aș vrea întâi de toate să vă felicit pe dumneavoastră, elevii de 10, și mă bucur că, deși e o perioadă critică, guvernul a găsit o soluție să aprecieze și să vă arate la rândul lui respectul pentru efortul dumneavoastră. Este întâi de toate meritul dumneavoastră. Și înțelegem lucrul ăsta. Mă gândesc că dumneavoastră veți fi profesorii de mâine, veți fi medicii de mâine, veți fi inginerii de mâine și, de ce nu, politicienii de mâine. Pentru că trebuie condus orașul și județul de oameni competenți și bine instruiți.